Eu am terminat cu înmulțirile pe care trebuia să le fac pentru decolteul meu. Asta înseamnă că am crescut 15 ochiuri de la marcator spre mijlocul decolteului și într-o parte și în cealaltă. Și acum se impune să facem niște calcule, dar am pus eu așa puțin lucrul meu pe două andrele, pe două lese, pentru că am vrut să vedeți cam cum va arăta. Aici este mijlocul anchiorului meu, aici este mijlocul unei mâneci, da? Spatele, deci cam așa va fi. El stă puțin creț acum din cauza leselor mele, că nu sunt suficient de lungi. În faza aceasta eu l-am pus puțin pe mine. Îmi place anchiorul cum a ieșit ca dimensiune. Și de ce am zis că se impun calcule? Prima dată mi-am numărat toate ochiurile pe care le am. Pentru față, pentru mâneci, pentru spate, da? Practic acum definitivez eu calculul. Haideți să ne uităm puțin și la bluziță pusă așa. Da? Deci cam așa arată ea în acest moment. V-am zis că sunt necesare calcule. Și de ce sunt necesare aceste calcule? Pentru că sunteți în faza în care... Deci noi am făcut aici suficient din linia raglanului. Mă voi uita la linia din spate, da? Și mai avem ochiuri de crescut. Dacă eu aș face creșterile atât cât am calculat eu inițial și apoi ceva ar da cu virgulă, ar fi prea târziu ca să mai putem îndrepta ceva. Și atunci, în faza aceasta, pentru că tot am eu lucrul desfăcut, da, am putut să iau puțin și pe mine să văd cum se așează, pot să fac și niște calcule, să văd ce am de făcut pe mai departe, urmând că atunci când ajungem la terminarea raglanului să facem ultima probă, cum ar veni. Și atunci ce am făcut eu? Mi-am trecut aici pe hârtie la câte ochiuri am ajuns eu acum, da? 56 am la spate, 62 am la față, 46 la mânecă și vreau să văd cum mă încadrez cu ochiurile ce le mai am de crescut. Să nu-mi iasă o linie a raglanului foarte lungă sau știu eu poate că deja vă apropiați de suficiente ochiuri și mai puteți să jonglați aici, adică la un rând de creștere să creșteți, la un rând de creștere să nu creșteți, da? Acum puteți să jonglați puțin pe porțiunea aceasta. În mod normal, dacă eu am calculat bine din start, eu pot să merg acum cu toate creșterile, fără să am surprize, dar prefer să fac un calcul. Și am să merg cu fața și spatele împreună, pentru că împreună le-am calculat și aici, da? Am zis că la față și spate, la trunchi împreună, trebuie să ajung la 164 și atunci merg cu ele și aici împreună. Și adunate, 56 plus 62 am 118, dar la care să nu uitați că trebuie să adăugăm și ochiurile de pe linia raglanului și nu sunt de neglijat în cazul nostru, da? Eu am aici 10 ochiuri și 10 ochiuri. Când voi ajunge la sub braț, le voi împărți. 5 vor pleca spre spate, să zic, 5 spre mânecă și treaba asta se va întâmpla cu fiecare linie a raglanului. Deci asta înseamnă că la spate voi avea plus 10 ochiuri, la față voi avea plus 10 ochiuri și atunci 128 plus 20 de pe linie raglan, eu în acest moment am la trunchi 138 de ochiuri. Și am zis că la trunchi vreau să ajung la 164, da? În zona bustului. Minus 138, 164 minus 138, mie îmi lipsesc acum 26 de ochiuri. Deci eu trebuie să mai cresc 26 de ochiuri. Și dacă la un rând de creștere eu cresc pe față 2, pe spate 2,
înseamnă că la un rând de creștere eu cresc 4 ochiuri. 26 împărțit la 4, am nevoie de 6 rânduri de creștere. 6 ori 4, 24, da? Deci 6 rânduri pe față de creștere. 6 rânduri pe față și cu 6 rânduri pe spate sunt 12 rânduri. Da? Rezultă 12 rânduri față plus dos. Și eu am făcut în mostra mea, am avut la 13 rânduri, am avut 5 centimetri. Asta înseamnă că la 12 rânduri, da, voi avea undeva la 5 centimetri. Adunând la ceea ce am eu de aici, da, mie o să îmi ajungă lungimea raglanului, liniei de raglan. Deci la față, la trunchi am aflat, trebuie să mai fac 12 rânduri cu 6 rânduri de creștere. Haideți să văd dacă necesarul meu de rânduri de creștere mă ajută sau mă încurcă la mânecă. Și am zis că la mânecă am acum 46 plus 10 ce le pun de la linia raglanului în calcul, am 56. Deja la mânecă am un 56 și am zis că trebuie să ajung undeva la 57. Acum e clar că nu o să mă opresc într-un ochi, dar asta pentru o mânecuță de 36 de centimetri, ceea ce înseamnă 18 centimetri. Și atunci aici am două variante. Fie mă duc cu aceste creșteri și pentru mânecă și ajung cu mâneca la 20 de centimetri, da, lățimea jumătății, fie fac mai puține creșteri la mânecă față de trunchi. La ce mă refer? Dacă eu sunt acum într-un rând de creștere, ajung la spate, să zic, fac creștere pe spate, fac creștere pe spate și la linia raglanului aferentă mânecii nu fac nicio creștere. Pot să jonglez, pentru că mie nu mi-ar plăcea să am aici o mânecă, să spun, care din acest moment să nu mai aibă nicio creștere. Și dacă eu am la 6 rânduri pe față, dacă eu mai am 6 rânduri de crescut la spate și față, aici pot să zic 2 rânduri nu cresc, 1 cresc, 2 nu cresc, 1 cresc. Dar eu am să fac mâneca mai mare, nu am să adaug 12 ochiuri, da? Pentru că eu la mânecă, haideți să zic că aceasta este mâneca mea. Și aici vine fața. Da? Și eu la față trebuie să fac 6 creșteri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. La mânecă voi mai reduce. Voi face ultima creștere pe o parte și pe cealaltă. Un rând nu voi face nicio creștere. Voi mai face aici. Voi face așa. 2, 4, 6, 8. Deci dacă la 56 de ochiuri mai pun încă 8, 56 plus 8, îmi dau mie 64 de ochiuri. Iar la 64 de ochiuri mai adaug cele 8 ochiuri de sub braț, da? Și atunci o să am odată 8 pe care le cresc, 8 ce le adaug sub braț. Coincidența face să fie tot 8, da? Iarăși plus 8 și atunci obțin eu aici 72 de ochiuri. Și dacă la 18 ochiuri eu am 10 centimetri, la 72 de ochiuri o să am 720 împărțit la 18, o să am exact 40 de centimetri, maximul pe care mi-l doresc eu pentru o mânecuță, da? 40, asta înseamnă că jumătate de mânecă va avea 20 de centimetri. Și mie asta îmi convine. Deci eu
acum atâta mai am de făcut. 6 rânduri de creștere pe față, iar la mânecă voi sări de 2 ori. Dacă doriți mâneca mai largă, puteți să faceți toate creșterile, dacă nu vă deranjează. Sau dacă așa vă place, sau în porțiunea aceasta de cât ne-a mai rămas nouă câțiva centimetri, putem să jonglăm partea aceasta de mânecuță. De creșteri, de fapt, și pe față și pe spate. Și acum am vrut să vă mai zic ceva. Știți că inițial, în calculul meu inițial, eu am împărțit ochiurile de la circumferința gâtului, le-am împărțit la 10 și mie mi-am alocat 6 ochiuri pentru mânecă. Dacă eu aș fi împărțit la 6, eu acum aș fi fost într-un surplus mult mai mare de ochiuri pentru mânecă. De aceea v-am zis că eu nu împart întotdeauna la fel. La bluzițele de vară, unde e mâneca mai scurtă și nu mă afectează cu nimic, împart la 6. Merge. La astea de iarnă deja nu mai îmi place. La un cardigan pot să împart iarăși la 6. Dar la o bluziță așa mai finuță pe lângă corp, împart la 10. Gata și cu teoria, că v-am făcut capul mare și parcă văd că vorbesc singură și nu mă ascultă nimeni. Acum trebuie să unesc eu fața cu spatele. Am terminat, tocmai am terminat aici, am făcut ultima creștere pe linia anchiorului și am făcut și creșteri pe linia raglanului, da? Pentru că a fost rând pe față. Acum va trebui să le unesc și să merg mai departe circular aceste 12 rânduri despre care am vorbit, că mai am eu nevoie să cresc pe linia trunchiului. Voi merge circular, pentru că eu am renunțat aici la 2 ochiuri. Știți că mi-ar fi fost necesare 26 și am luat în calcul 24. Acum pot să fac aici o creștere de un ochi. N-are nicio importanță, aș fi putut să mă duc mai departe fără să cresc aici pe mijloc absolut niciun ochi, da? Dar voi face o creștere de un ochi aici și apoi mă duc mai departe să lucrez. Pentru că eu tocmai am lucrat un rând pe față, acesta ar trebui să fie rândul pe dos. Rând în care nu voi face nicio creștere pe linia raglanului, că tocmai am făcut-o. Și pentru că trec la lucru circular, va trebui să lucrez cu ochiurile răsucite, da? Deci le voi lua așa și le voi face răsucit. Nu mă mai duc în spatele ochiului. Odată că mi este și peste mână și greoi, dar îmi vor ieși ochiurile răsucite. Și atunci eu trebuie să le iau așa, ca de obicei la orice lucru circular. Și pentru că lucrând circular, eu de acum voi face numai ochiuri pe față, nu voi mai face ochiuri și pe spate, ca model vorbesc, și pentru că nu vreau să mă zăpăcesc și să număr, eu în acest moment îmi pornesc numărătorul de rânduri. Primul rând al meu, pe dos cum ar veni, da? Deci primul rând fără creșteri, reprezintă numărul 1. În numărul 2 voi face creșteri. În numerele pare voi face creșteri, în numele impare nu fac absolut nimic. Iau toate ochiurile așa cum sunt, exceptând cele pe dos, pe care va trebui să le întorc mai întâi și apoi să le lucrez. Ia să vedem. Merg cu ochiurile pe față până la linia raglanului. Acum pot să scot și marcatorii aceștia pentru decolteu, că nu mai îmi sunt necesari. Da? Deci la lucru circular, ochiul pe față îl iau pe față, cum am vorbit, ochiul pe dos trebuie să-l întorc, ca să pice cum ar pica el în mod normal pe dos, da? Deci îl iau de pe Andreea, îl întorc înapoi și apoi îl fac pe dos. Și cu ochiurile pe față tot răsucite, da? Și mergem așa până când ajungem să facem toate creșterile necesare trunchiului. Acum o să văd dacă eu între timp trebuie să schimb culoarea sau nu. O să fac și acolo încă o tură de teorie. Am terminat ultimul meu rând de creștere și am mai făcut încă un rând, cum ar veni rândul pe dos. Și acum eu deja vreau să-mi unesc
să elimin mânecile, da? Le voi scoate pe un fir ajutător și apoi voi lucra doar la trunchi. Până atunci eu n-aș putea să fac pe mine nicio măsurătoare pentru că am prea multe ochiuri pe lesă. Pentru mine am putut așa cât de cât să măsor și să-mi fac un calcul, dar pentru voi nu știu dacă aș putea acum. Deci eu dacă mă apuc să măsor acum linia mea de raglan, da? Și să văd dacă, să mă gândesc eu dacă mi-ar fi suficientă sau nu. Am aici un 23, nu știu dacă este real, da? 23, 24, dar pe mine asta nu mă ajută cu nimica pentru că este relativă. Totul contează de unde pornește sus. Pornește de la baza gâtului, pornește mai de jos, deci treaba asta nu mă ajută. Dacă ar fi să mă ajute pe mine ceva, ar fi să găsesc aici, să-mi stabilesc mâneca, aici ar fi spatele, da? Și de la înălțimea umărului aș putea să-mi pun așa, să măsor și să văd că am o răscroială de 23-24, o înălțime. Dacă ar fi fost un pullover clasic, da? Eu la înălțimea aceasta aș fi făcut răscroiala. Pentru că este raglan, atunci este numai bine faptul că este mai adâncă. După cum știu eu, mie mi este suficient și atunci voi trece să lucrez doar la bust. Am terminat partea din față, da? Deci după ultimul rând cu înmulțire am mai făcut un rând fără înmulțiri. Și mă duc la linia raglanului din care voi lua 5 ochiuri. Am zis două care au fost pe dos. Eu voi continua cu acest model, da? Iar din torsadă voi lua 3 ochiuri. Restul ochiurilor aferente mânecii le trec pe un alt fir. Și trec așa toate ochiurile și voi lua și din cealaltă linie de raglan exact jumătate. Am trecut ochiurile aferente mânecii pe o ață. Acum voi, dacă doriți, puteți să treceți toate ochiurile pe un alt fir, da? Și apoi să faceți o probă și să vedeți cum stați cu lărgimea pentru bust, cu lărgimea mânecii. Eu voi face treaba aceasta un picuț mai târziu. Și acum am spus că pe linia sub brațului trebuie să mai adaug câteva ochiuri. Am luat eu un calcul 8. 8 ochiuri înseamnă la mine 4 cm și jumătate, da? Cam până în 5 cm. 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Dacă voi sunteți mult mai mare în bust, puteți să lăsați sub braț mai mulți centimetri. Calculați, dar calculați de la început, de când faceți tot calculul pentru raglan. Câți centimetri lăsați, da? 7, calculați cât reprezintă 7 centimetri pe lucru vostru. Și acum mă duc mai departe, deci după ce am adăugat aceste 8 ochiuri, mă duc mai departe, păstrez modelul la linia raglanului, deci unde am avut pe dos, fac pe dos, am scăpat de înmulțiri, nu mai facem absolut nicio înmulțire, totuși trebuie să răsucim ochiurile și la cealaltă mânecuță voi face la fel. Voi trece ochiurile pe un alt fir și voi adăuga sub braț la fel 8 ochiuri. Cam așa ceva am obținut, dar pentru mine tot nu este grăitor să pot face o probă. Voi mai face un rând circular, apoi voi trece fața pe, sau un rând, două, nu știu să văd, voi trece fața pe alte andrele și voi face o probă.
Dar ce vreau să vă arăt aici? Eu imediat o să încep cu falsul meu circular. Acum sunt la mâneca stângă, mai fac un rând circular și apoi deja voi trece pe falsul circular. Fac aici. Am avut torsadă. Din torsada asta și cu jumătate din ochiurile de sub braț voi forma o nouă torsadă, iar în partea cealaltă la fel. Și am zis că am avut 2 pe dos. Din torsada inițială, da? 3 pe față. Din ce am adăugat, voi mai face 3 pe față. Astea se lucrează greu. 1, 2, 3 pe față. 2 pe dos, ca să am iarăși între torsade și aceste 2 ochiuri pe dos mă vor ajuta pe mine la falsul circular și mi-au mai rămas 3 pe care le voi face pe față și le voi uni cu torsada cealaltă. Vai, fir pufos, ochi mic. Ia, am scăpat. 1, 2, 3 pe față, astea 2 le întorc, le fac pe dos și de aici totul pe față până la celălalt sub braț. Acum eu o să mai lucrez aici 1, maxim 2 rânduri și apoi voi schimba firul și mă voi juca cu o culoare. Dar când fac proba acum, vreau să văd care este lungimea bluziței. Eu pot să o măsor acum așa, dar va fi oarecum... Ia să văd. Da, deci am un 24-25, dar ea este adunată acum. Trebuie să stea mai lejer ca să aflu. Dar când o voi trece pe când îi voi face proba și o voi trece pe 2 andrele, voi măsura și apoi ceea ce îmi rămâne de lucrat voi împărți la 2 ca să pot intercala și celelalte culori. Eu am ajuns de fapt în laterala stângă, da? E decolteul din față și sub brațul stâng. Și eu aici încetez cu lucratul circular, puteți să lucrați mai departe circular dacă doriți. Eu voi înceta și am avut 3 și cu 3, 6 de la torsadă, mai fac 1 pe dos și de aici voi întoarce lucrul, da? Mă voi prinde de acest ochi și mi întorc lucrul. Și de aici cu rânduri dus întors. Și acum ce am vrut să vă zic, îmi termin acest rând, fac o probă, iau măsuri și vă zic cum merg mai departe, da? După ce mi iau măsurile, mă decid cum voi face mai departe. Gata, m-am întors. Eu mi-am probat și bluza. Mi-am făcut și ceva măsurători. Între timp am ajuns să fac aici 4 rânduri pe față, da? Cu dus întors. Și asta vreau să-mi scriu aici, pentru că la mânecă voi începe tot cu 4 rânduri din aceeași culoare și apoi voi schimba. Și îmi notez aici cumva 4 rânduri pe alb, ca să nu uit. Că vedeți câte mai uit și eu. Și până acum eu am lucrat 24 de centimetri. Toată bluzița mea am zis că o vreau undeva la 58. Am deja un 24, mai mult decât mi-am propus. Dar nu asta este primordial. Și am să fac 58 minus 24, 34.
împărțit la 2, 17 cm cu bejul acesta mai deschis și încă 17 cm cu maroniu acesta. Acum ce mai vreau eu să fac, și aici vă puteți juca și voi după imaginație. Eu acum voi începe și voi face 2 rânduri cu bej, apoi 2 rânduri iarăși cu acest alb și apoi voi trece la bej. Numai cu bej. Numai apoi o să tai firul. Deci acum trec. Îmi iau firul bej. Aici puteți să vă jucați. Eu am vrut să ajung la sub braț cu câteva rânduri pe culoare deschisă. Să nu am rânduri colorate, deși între acestea două diferența este mică. N-am vrut să am rânduri așa colorate chiar pe piept. Și sunt pe dosul lucrului, pentru că nu mai îmi permit să fac niciun rând pe alb. Și voi lucra așa 2 rânduri cu bej, 2 rânduri cu alb și apoi renunț la alb și rămân la bej. Și ce am uitat să vă spun, dar cred că ne mai întâlnim. Încă nu m-am decis dacă până în talie fac 2 scăderi și apoi de la talie în jos 2 creșteri. Ceva o să-i fac, minim o scădere o să-i fac. Și apoi 2 creșteri. Dar dacă voi sunteți mai lată în șolduri, da? Puteți să faceți 2 scăderi până în talie și apoi până pe șold să faceți 2-3 creșteri. Calculați înainte în centimetri și vedeți cum sună. Da? Dă bine sau nu dă bine? Dar, după cum știți, întotdeauna eu aici fac ceva creșteri și scăderi. No, eu am mai avansat puțin cu bluzița mea. Am terminat partea de trunchi. Cum am zis, aici am făcut 4 rânduri cu o culoare, apoi am schimbat, am făcut 2 rânduri cu altă culoare, iarăși cu cea deschisă și apoi definitiv cu bejul acesta mijlociu, nuanța mijlocie. Și când am început eu să lucrez cu bej, am aproximat așa cam ce distanță mai am nevoie și am împărțit în 2. Acum eu am zis că am făcut creșteri, da? Până în talie am făcut scăderi, o dată aici și o dată aici. Am trecut de zona de talie și am făcut creșteri, da? Aici, aici, aici și aici. Ce înseamnă asta? Pe un rând, când am făcut creștere, dintr-un ochi am făcut 2, aici la fel. Practic l-am luat de pe rândul anterior, cum fac eu creșterile, da? Și la scădere și la creștere, deci după ce am făcut eu torsada și cele 2 ochiuri pe dos, am mai lucrat un ochi și apoi am făcut scădere. Să nu se vadă atâta de tare, să nu-mi influențeze mie marginea aceasta, modelul de la torsadă. Acum, dacă eu aș fi avut mai multe scăderi de făcut, aș fi putut să formez chiar un model. Dar la cât 2 scăderi ce le-am făcut eu aici și 2 creșteri mai jos, n-avea sens să îmi influențez bordurica aceasta. Și după ce am terminat, am făcut jos o altă bordură, o să vă arăt și pe aceasta. Am considerat eu că dacă aș fi făcut aici un elastic, da, 2 pe față, 2 pe dos sau indiferent ce fel de elastic, aș fi ucis această bluză. Aceeași bordură am făcut-o și la mânecă și aceeași o voi face și la decolteu. Dar acum mai trebuie să facem o mânecă. La mânecă am păstrat modelul, da? Ia să încerc să o desfășor așa puțin. Deci am venit de la sub braț cu torsade și pe o parte și pe cealaltă. Ca în momentul în care eu o cos să obțin același model ce îl am în laterală pe bluză, da? 2 torsade.
Ele nu vor fi vizibile, da? Dar ele îi vor da exact tenta de care am eu nevoie. Un picuț de șic acolo ascuns. Glumesc. Dar așa e. Și ca să terminăm mânecuța, prima dată facem un calcul. Și cum am făcut, am rămas noi că la mânecă pornesc de la 72 de ochiuri. Da? Ce le am deja rezervate aici, păstrate pe fir, plus cele 8 pe care trebuie să le adaug eu, plus voi mai adăuga 2 ochiuri de margine. Dacă nu mai adaug 2 ochiuri de margine, eu îmi distrug modelul acesta când o cos. Și atunci facem un calcul să vedem cum procedăm mai departe cu mâneca. Dacă ați văzut deja tutorialul meu despre mâneca clasică, nu veți avea aici absolut nicio problemă. Pentru că noi pornim de la construcția ce am avut-o cu raglanul, da? Mâneca noastră va arăta așa. Nu va avea absolut nicio răscroială. Și am zis eu că sus voi avea 72 cu încă 2 ochiuri de margine. Pe alea nici nu le mai pun în calcul, da? 72 de ochiuri plus 2 de margine. Mi-am măsurat eu lungimea mânecii și mi-a ieșit cam 44 de centimetri. Și am măsurat-o eu așa pe mine, pentru că vreau să-mi stea mâneca lejeră, da? Nu o vreau fixă pe încheietură. Vreau să fie lejeră, pentru că este o mânecă dreaptă, da? Nu i-am pus niciun elastic. Este o mânecă dreaptă, ca să se și vadă. Și îmi va sta mie aici lejer. Am numărat ochiurile la care trebuie să ajung. Și am zis că trebuie să ajung la un minim de 40, da? 40, 42, nu mai puțin de atât. Și după cum știți, eu îmi transform toate astea în rânduri, da? Deci la 44 de centimetri, dacă eu am zis că la 5 centimetri am avut 13 rânduri pe mostra mea spălată, atunci la 44 de centimetri, da? Aș fi avut nevoie de 44 ori 13 împărțit la 5. Eu aveam nevoie de 114 rânduri. 114 rânduri reprezentând rânduri față plus dos. Dar cum eu fac scăderile numai pe față, am împărțit 114 rânduri la 2, da? Deci le împart la 2 și îmi rezultă mie că eu pot să lucrez undeva la 57 de rânduri pe față. 57 de rânduri unde eu trebuie să fac scăderi, da? Și dacă împart 57 la 3, pentru că eu intenționez ca la să-mi iau bluza, să-mi iau mâneca de aici. Aici mi-am lăsat eu un fir foarte lung pentru că trebuie să-mi cos mâneca. Deci eu pornesc cu mâneca mea de aici de sus. Cum să o aranjez eu să se vadă. Ceva de genul acesta, da? Și eu, cum v-am spus, indiferent de grosimea firului, 2 rânduri pe față lucrez fără să scad, un rând pe față fac scădere aici și aici. Iarăși 2 rânduri pe față lucrez fără să scad, în al 3-lea fac scădere, ceea ce înseamnă că eu la 3 rânduri pe față scad câte un ochi stânga-dreapta. Ochiul am scăzut la fel, da? Am făcut modelul torsada, 2 ochiuri pe dos, un ochi am lucrat, apoi am scăzut 2 pe rândul de scădere. Și dacă eu împart acum 57 de rânduri la 3,
Asta înseamnă că eu pot să fac scădere în 19 rânduri. Da? 19 rânduri pot eu să fac scădere. Câte scăderi trebuie să fac? Pornesc de la 72 de ochiuri minus 40, da? Deci sunt toate calcule orientative. Înseamnă că eu trebuie să renunț la 32 de ochiuri. Împărțit la două părți, pentru că eu voi face pe ambele părți scăderi, înseamnă că aici trebuie să scad minus 16, aici minus 16. Și eu am zis că am 19 rânduri. Asta înseamnă că sunt puțin la limită și cu scăderile pe lungimea mânecii. Deși îmi propusesem să fac scăderea, să încep cu scăderea din rândul 9, am renunțat și am început să fac scăderea din rândul 7. De ce? Pentru că mi se potrivea mie foarte bine cu torsada, da? Deci eu am făcut aici torsadă în rândul 4, 5 și 6 am lucrat drept și în rândul 7 urma la mine o torsadă. Și atunci am zis, da, nu mai aștept, fac torsada și scăderea pe același rând. Deci din rândul 7 am început torsadă, scădere de ochiuri și într-o parte și în cealaltă. 8-9 n-am făcut nimica. Din 10 iarăși torsadă și scădere. Da, deci tot timpul plus 3, 10 plus 3, 13 plus 3, 16. În felul acesta eu n-am mai trebuit să stau să număr niciun rând, pentru că mi-am numărat torsadele și am numărat torsadele câte am făcut aici până am schimbat culoarea, exact atât am făcut și pe mânecă. Le-am aliniat. Bineînțeles că la maro o intra ceva mai multe pentru că e vorba de mânecă și de lungimea mânecii. Eu acum, spre exemplu, nu am nevoie să îmi număr rândurile pentru torsadă, că eu le recunosc imediat. Îmi dau seama când vine făcută o torsadă. Dacă nu vă descurcați ca să nu faceți o torsadă mai mare sau una mai mică și să întârziați și scăderile acestea, spre exemplu, puteți să folosiți un numărător de rânduri. Și atunci știți exact ce aveți de făcut. Bun, și am zis că încep aici în rândul 7 și am lucrat eu. Bineînțeles că am mai luat, am mai făcut pe mine o probă și așa. Și am lucrat eu 18 torsade. 18 torsade, am mai făcut un rând pe față și apoi am făcut bordura pentru închiderea mânecuței. Iar cu înmulțitul m-am oprit la torsada numărul 16 și am avut la final pentru mânecă am terminat cu 46 de ochiuri, da? Ce am zis eu, un minim de 40, am terminat cu 46. Și am preferat să o las așa pentru că nu aș fi vrut să vin cu scăderile chiar până jos, da? Am lăsat aici totuși două torsade, câteva rânduri, fără să fac nicio scădere. Și acum trecem mai departe, ca să începem și cealaltă mânecă și pentru asta prima dată trebuie să îmi adun eu toate ochiurile de pe firul acesta ajutător și să le încarc pe Andreea. Mi-am pus înapoi toate ochiurile pe Andreea și eu acum trebuie să încep cu rândul pe față. Dacă vă amintiți, eu am pus aici 8 ochiuri sub braț, da? Dacă eu n-aș fi avut acum modelul acesta, aș fi montat normal 4 ochiuri într-o parte a mânecii, 4 ochiuri în cealaltă parte a mânecii. Dar eu am acel model și mi-ar trebui totuși un ochi de margine și atunci am să montez 5 ochiuri pe o parte și 5 ochiuri pe o parte. Și încep aici pe o singură Andreea, da? Și montez 5 ochiuri, mi-am făcut așa o buclă și apoi mai încarc încă 4, 2, 3, 4 și apoi încep să lucrez mai departe. Sunt acum atentă la cele două ochiuri care
vor fi pe dos, da? Deci am 3 pe față, 2 pe dos, pe astea trebuie să le întorc, că așa au fost ultimul rând lucrat circular, și apoi mă duc cu toate ochiurile pe față, iar la capăt de rând voi mai adăuga 5 ochiuri. La capăt pun 5 ochiuri, 2, 3, 4, 5 și acum voi forma aici încă o torsadă. Deci am avut 3 ochiuri din jumătate de torsadă, iar din aceste 3 ochiuri voi mai lua încă 3 ochiuri pentru torsadă, un ochi pe dos și un ochi de margine. Și acum voi fi atentă și pe dosul lucrului să-mi conturez deja modelul. Urmează partea asta enervantă aici când se lucrează greu ochiurile. Și am unul de margine, unul care va fi pe dos, deci eu îl fac acum pe față. Apoi 3 pe dos. Una. Și mai am și de la torsada inițială 3, da? Care vor veni tot pe dos. 2 pe față, restul pe dos până la capăt și acolo ținem iarăși cont de model. Și am 2 pe față, trei pe dos din vechea torsadă, urmează 3 pe dos din ce am montat acum, una, 2, 3 pe dos, unul pe față și ochiul de margine pe dos. Și gata, am scăpat și de astea. Și de acum îmi lucrez mai departe, respectând modelul de torsadă. Am făcut deja 2 rânduri, da? Unul pe dos, unul pe față. Acum încep încă unul pe față și am dos. 1, 2, 3, 4, 5 și 6 pe față, 2 pe dos și restul pe față, da? Aici, grijă la torsadă. Mă întorc pe dos, ceea ce înseamnă că eu deja am lucrat 2 rânduri pe față și 2 pe dos. Următorul rând pe față, trebuie să schimb culoarea și să fac deja prima torsadă. Acum trebuie să schimb culoarea și să fac și torsadă, dar nu voi tăia primul fir, da? Pentru că fac 2 rânduri cu bejul acesta, revin și fac 2 rânduri cu acesta alb și apoi trec definitiv la bej, da? E trecerea ce am făcut-o eu, voi puteți să vă jucați cu dungulițele cât vreți și să faceți mai multe dungulițe sau pe o mânecă să faceți toate mâneca în dungi și asta se poate. Eu mai am așa pulovere. Am să lucrez de la primul ochi, că nu vreau să mă necăjească. Unul pe dos și apoi fac torsada, da? Eu toate torsadele le-am făcut cu aceeași orientare. N-avea sens să mă complic. Deci agăț a doua grupă de 3 ochiuri, iar prima prin spatele Andrelei, da? O pun pe Andreea din stânga. Le suprapun și apoi fac 1, 2, 3, 4, 5 și 6 pe față. Aveți grijă că firul este subțire și aveți șanse să pierdeți aici ochiuri.
Am zis că la tura aceasta nu facem nicio scădere. Da? Suntem doar la primul rând de torsade. Mă duc mai departe și în capăt fac o torsadă și mă întorc pe dos. Deci am făcut aici prima torsadă, am făcut între timp două rânduri cu bej, da? Deci m-am dus pe față, m-am întors pe dos, două rânduri cu alb, m-am dus pe față, m-am întors pe dos, am renunțat deja la alb, am mai făcut iarăși două rânduri cu bej și asta înseamnă că eu deja am un rând pe față cu alb, un rând pe față cu bej și din acest moment încep să fac și scăderile aici, da? Deci nu de la prima, de la a doua torsadă și asta înseamnă că îmi fac aici torsadă, ochi de margine, dos și la fel, da? Las primele 3 pe Andreea, mi le iau pe următoarele 3, fac rocada, da? Le-am pus înapoi și acum fac 6 pe față. Șase pe față, 2 pe dos și am zis că nu fac scădere aici, lucrez un ochi și apoi fac o scădere, da? Și mă duc așa până la capăt și aici înainte să încep torsada, înainte cu un ochi, scad 2 ochiuri, torsadă și de aici până la final de mânecuță, da? Mă duc și la fiecare torsadă scad câte un ochi, fac și o scădere. Acum ce este important, ca voi când lucrați prima mânecuță, să vă notați undeva pe un bilețel cam tot ce ați făcut, da? Și să știți, la torsada X m-am oprit, am avut atâtea ochiuri, am închis mâneca pe atâtea ochiuri, ca să știți la cea de-a doua mânecă și să faceți totul la fel. Acum îi dăm bătaie, ce a fost greu a trecut, noi cu drag lucrăm.